Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Mă uit la, eu știu, ministrul turismului, domnul Cadariul, ministrul nostru, al turismului nostru, s-a dus cu mașina până în Polonia la anul și activitate, că e frică de avion. Așa. Da, mă rog, de fapt nu de avion în sine, ca să fim cinstiți, adică întreba dacă e frică de avion, domnul Cadariu a menționat că el se teme de fapt de înălțime. Zice, de înălțime, nu de avion, avionul nu face nimic. Ceea ce e corect. Nu mă zic, adică dacă ți-e frică de avion, avionul stă acolo, nu vrei să te apropii de el, că dacă te mușcă. Dar de fapt avionul nu. Înălțimea... Da, la care merge el. Aia, mi-a zis pe odată un pilot cu mulți ani în urmă, când m-am urcat într-un an 24 și eram așa... Ăla e un avion cu elice, mă rog, turbopropulsor. Eu întotdeauna m-am întrebat dacă are și motoare. Băi, foarte sigur avioanele alea. Am avut mereu senzația că le împing pe pistă și ia zborul și după... Foarte bune avioanele alea. Și pilotul mi-a zis, zice, nu vă faceți griji, că oricum astea zboară jos, doar la vreo 3000 de metri. Și eu eram serios, adică, din punctul meu de vedere, cei peste etajul 1 e foarte periculos. Da, adică, la 3000 de metri sau la 10000 de metri. Mi-a explicat, nu, că noi putem să planăm în caz de ceva, că, știți, avem aripile mai drepte și se planează și, hai, domnule, lasă-mă în pace, mai bine să nu mai vorbim despre asta. Pentru un ministru al turismului e dramatic. Asta e, băi, câte deplasări ratezi? Da. Exotic, și băi, ne putem permite miniștri care nu zboară cu avionul? Adică oamenii se presupune că au foarte multă treabă, ei trebuie poate e foarte bun, e foarte eficient. Capabil. Bun, ok. Am senzația că așa l-au ales, nu? Ca să ajungi în Polonia, în primul rând că îți trebuie o zi să ajungi la Oradea, dacă pleci din București, cam atât îți trebuie, 10 ore. Dacă ai și voință. Dacă ai și voință și un strop de noroc. Și după aceea, sigur, dacă ai trecut granița în Ungaria, până în Polonia mai faci 6-8 ore. Lucrurile se simplifică mult. Da. Dar un ministru care nu zboară cu avionul, cred că asta ar trebui să fie. Ia, semnați aici, ați fost securist, zburați cu avionul, măcar să știm câteva lucruri. Am avut un caz celebru în anii 90, fotbalistul Dennis Bergkamp de la Arsenal Londra. Bergkamp? Da, se spunea olandezul nezburător. Știi că olandezii au acolo olandezul zburător. Da. Așa. Și ăsta era olandezul nezburător. Că nu zbura. Era frică de avion și nu zbura. Și erau în perioada aia, Arsenal juca an de an în Liga Campionilor. Da. Și dădea peste cap complet, că trebuia să facă deplasări prin toată Europa. Și ce făcea? Mergea cu trinul, singur. Da. Omul nu... Și, mă rog, s-au croit fel de fel de legende pe tema asta. De ce nu zboară Bergkamp, știi? Mă jur că-ți cumpăr. Ia, fă puțin din aia, fiți atenți. Nu, hai. Te rog frumos. Deci microfoanele noastre stau pe niște... Nu știu cum se cheamă, niște pârghi, brațe, ceva, niște, da, brațe. Niște brațe. Și ele ar trebui... Uite, eu când îl mișc, nu se aude nimic. Luca, alu Luca la fel. Ia, stai un pic. Da, nu se aude nimic. Al meu nu se aude nimic. Te rog, mișcă-l. Haide, mă, nu, serios, mișcă-l să audă. Mai mișcă-l. Mai fă o dată, te rog. Mai fă o dată. Stai să opresc toate astea. Bă, jur că îți cumpăr. Îți cumpăr vaselină. Ce cumpăr, că și tu și Adi, da, ați promis de când? Sunt vreo 3 luni de când ați promis că veniți cu niște, măcar cu niște ulei de măsline. Direct în magazie mă duc și ți-aduc VD 40, dar lasă-ți dai. Ce? Pe... E un... N-ai treabă. O soare? Da. E bună și pentru bronz? La nu curăță? Face și curățare. Și ungere? N-are cum. Și ungere și curățare tot. Nu, n-are sens. 0728, că uite, astăzi n-am interacționat cu voi, prieteni, deloc. 0728-3132, mesaje pe WhatsApp. Le va citi Luca în curând, dacă mai avem timp. Da. VD40. Da, WD40, spray-ul ăla. Este bun la ce? Bine. Și Luca va citi mesaje. De WhatsApp o să am și eu nevoie imediat. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.